Doamne ajută, dragii mei prieteni! Astăzi mă adresez în special artiștilor, dar și creștinilor care vor să știe cum se aplică foița de aur pe icoanele pe care ei le cumpără. Înainte de a începe însă, aș vrea din suflet să mulțumesc tuturor celor care sunt prezenți pe această pagină a mea și îi văd foarte activi, apreciind ceea ce postez și distribuind aceste videoclipuri scurte în care vor fi de ajutor atât pictorilor, dar mai ales și oamenilor de rând, pentru că toată viața învățăm și e bine să știm orice lucru. Iată în acest videoclip aurirea icoanelor cu mixtion pe bază de ulei, cu uscare la 3 ore sau la 12 ore. Vă sfătuiesc să nu folosiți pe cel de o oră, pentru că nu are același rezultat. Înainte de a începe aurirea, bineînțeles, se realizează desenul icoanei, se incizează desenul, iar apoi toată suprafața ce urmează a fi acoperită cu aur se izolează cu soluția de shellac, o combinație de alcool tehnic și fulgi de shellac. Shellac-ul se aplică în 2-3 straturi, iar după uscarea lui poate fi ușor finisat cu șmirgher foarte fin de granulație 2000. Înainte de a aplica mixtionul, ne asigurăm că am curățat foarte bine suprafața de praf, scame sau orice altă depunere. Acesta se întinde foarte fin cu pensula sau efectiv cu mâna, până acoperim întreaga suprafață. Imediat după aplicarea mixtionului, icoana trebuie așezată într-o zonă închisă, ferită de curenții de aer și de praf, chiar poate într-un dulap. După trecerea celor 12 ore sau mai mult, încercăm să vedem dacă mixtionul s-a uscat. El trebuie să fie foarte ușor lipicios sau chiar să scârție la atingere. Procedăm apoi la aplicarea aurului. În imagini observați cum aplicăm aurul cu această pensulă prin electrizare. Aurul acesta este un aur liber, fără foiță de transfer. Aurul liber este foarte util pentru aurirea suprafețelor neregulate sau a acestor aplicații pe care le observați aici pe icoană. Pe suprafețele perfect întinse se folosește însă aurul cu foiță de transfer. Este preferat un aur de calitate cu o grosime dublă sau chiar triplă. Acest aur este aur de 22 de carate dublu. După aplicarea aurului și acoperirea întregii suprafețe, acesta se curăță și se finisează foarte bine cu o pensulă. Nu încercați, vă sfătuiesc, să folosiți discuri demachiante, căci riscați să prindeți fire foarte fine de vată în locurile unde nu s-a lipit foița de aur. Finisați foarte bine aurul, iar excesul rămas întotdeauna păstrați-l, pentru că el poate fi refolosit. După ce ați terminat de finisat cu multă răbdare și după aplicarea oricărui model dorit pe aur, vă sfătuiesc să protejați aurul cu un vernis pe bază de apă sau alcool, în funcție de dorința dumneavoastră. Acest vernis va ajuta și la prinderea culorii pe aur, dar mult mai important, va proteja foarte bine foița de aur și după ce veți termina icoana.
De asemenea, culoarea se va prinde pe aur și va sta foarte bine și nu va mai fi nevoie să încercați cu zeamă de usturoi sau cu altceva. Verniul trebuie lăsat însă să se usuce în funcție de timpul de uscare înscripționat pe eticheta fiecărui produs. Iar apoi, sigur că urmează pictura. Așa cum am mai menționat într-o altă filmare, aurul în icoană reprezintă căldura și dragostea Duhului Sfânt, ce emană din chipul lui Dumnezeu sau din sfinții reprezentați. Iar noi aplicăm aurul ca dar neprețuit adus și ca ofrandă pentru cel reprezentat, pentru Sfântul pe care îl cinstim. La final, aș vrea să vă spun o cugetare pe care astăzi o foarte bună prietenă mi-a spus-o. Dumnezeu a pus în soare toată dragostea Duhului Sfânt, iar soarele cade peste tot pământul. Acolo unde există viață, peste oameni, animale și plante, el face numai bine, le ajută să crească, să se încălzească, să se mulțească și să existe și să perpetueze specia pe mai departe. Însă, acolo unde nu mai este viață, soarele putrezește sau descompune. De aceea, dragii mei, să rămânem vii în dragostea lui Dumnezeu, ca atunci când soarele cade peste noi, să ne ajute să creștem și să mulțim dragostea în inima noastră. O zi binecuvântată, pace și bucurie tuturor!